Zombie apocalypse. Stai, și eu am... Taci, a început filmarea, deci. Bună ziua toată lumea, bine v-am regăsit aici. Bine v-am găsit la un nou episod aici cu Mihai. Vai, ce pălărie de Moș Crăciun, nu de Moș Crăciun, de piticul lui Moș Crăciun, ai în cap să mor, ce te mint. Alo, ai murit? Da, da. Na, fine. Alea, ai observat că acum poți să fugi mai repede și te-ai observat că s-a adăugat o animație de umblat așa stânga-dreapta, deci că ești pe Call of Duty. Să văd. Nu cred, ni s-a îndeplinit visul. Fost S-au băgat mai stânga-dreapta. multe spray can-uri. Tot așa arată, dar numai că la tine arată Numai mai când hadelos. fugi, când fugi. Sau uite-te dacă... Nu, bine, ok, nu dai... Start. A, da, hai să adăugăm căcatul, să adăugat Uite-te un tu. pic chiar, uite, deci tu la mine știi cum ai fugit așa? Păi da, așa am fugit. Așa am vrut eu. A, da, merg la ușa asta și aici te sperie. Nu, uite, vedeți, hai încoace să le arăt. Vedeți, ușa asta e distrusă de viață. Dă-i start. Poate ție copyright pe muzica asta. Maple Logic, da mă, eu cu 100 de abonați. Vezi că băgăm, ce vrei să bă, băgăm? Băgăm uite, Nightmare, bă, băgăm Nightmare, music. băgăm Nightmare, că nu suntem... Nu, te rog, nu. Ce ai mă, că nu suntem, că nu suntem Watch. buze. Ba da. E, poate tu. Mai dacă mă încă cu un Bine mă, bulgăr în bag, tine. bag, Popassional. Popassional. Na, bine. Că suntem. Dă Radic. Dau mă, Reddy. Dă-i mă, Am dat, mă, nu fi retardat. nu, eu fac Mental. faza asta că oricum îl dau blur din video, adică le bag de aia, știi? Și oricum când înjur acum o să-mi fac contentul family friendly. A, da. Mama, tu și family friendly, vaca și baletul. Exact. Ce ai mă, că tot o să înjur, dar o să pun de la, cum se numește, cenzură. Dar scris și jos cuvântul pe care l-ai spus. Cum ar fi să scriu și jos cuvântul pe care l-am spus, doamne, că ar fi handicapat. Exact. Mai ales eu, pe clipul mele, stai, am crezut că nu e închis ușa. Îți dai seama, bă, m-am uitat la Ghost Hunting, bă, m-am uitat la emisiunea astea cu Ghost Hunting, e foarte fain. Stai, ții că mie încă, eu încă sunt în lobby. Da, eu te-aș... Cum adică tu ești încă în lobby? Eu sunt încă în lobby în momentul ăsta, nu știu de ce. Acolo trebuie să mă bage. What? Nu știu de ce, deci mi-a dispărut tot HUD-ul și acum te văd numai pe tine lângă bradul de Crăciun și atât. Ce dracu. Acum, gata. Nu știu de ce, mi s-a blocat pe ecran, așteaptă puțin. Vai, deja aud, deja o trecut muzica asta de Crăciun. Ce has auzi? Ce casă ai băgat? Bă, nu cred, uite-te ce s-a băgat, frate! Nu cred ce s-a băgat, uite-te! Bă, Unde ești? bă, dar nu însă, asta e faza, că am dat live și atunci te-am băgat pe tine. Bun, ieși afară și bag te iară. 676 Wow. 615. Bă, ești bun, dar ce interesant arată acum jocul, n-am mai intrat de mult pe Phasmophobia, vai bătrân suntem. Mă, voi ați jucat pe vremurile noastre, dacă făceai harta pe easy erai boss. Pe vremea mea. Bine, mă, eu care am făcut-o pe professional singur și am murit. A doua secundă ce am Da, intrat da, în da. casă. Da, e ca și atunci când am făcut nu știu câți bănuți. Ce Episodul ăla cu... Da, episodul, pune-l pe ecran în momentul ăsta, episodul intitulat Phasmophobia cu hack, dar prietenii mei nu știu. Bagă-l pe ecran acum. Ah, e băgat deja. Da, Uitați bun. aici. Așa. No, intro dată bine, 676 zi codul. 615. Ți l-am zis. 615? Nu. Da. Da, am intrat. Băgăm Nightmare, că nu suntem No, fă ce vrei, sincer. ready. Start. Radi. Te-o băgat? Dacă nu, da. Stai, așteaptă. Bă, Jocul dar se așa încarcă. te întrerup să mă bată mama de nu. Eu mai fac update la ceva și nu știu. Da, te-o băgat? Hai, mai are puțin, e 90%. Ai de cap tău. Bă, dar nu știu, tu ai ceva voice changer, băga, că te auzi
Ca și, bă, tu știi veverițele alea ce te fac youtuberii ăștia, știi, și te bagă și bagă muzică de veverițe. Da, Veverițe. Da, exact așa te auzi și tu. Pe Discord. A, Da, vorbești și foarte rapid, așa. put. Vai, era să-mi dea care jocul mai înainte. Vai de capul meu, de ce am așa lag? Stai puțin să merg în opțiuni. Nu știu și eu. Am înțeles de ce. Am înțeles. Deci, Medium ca să, așa. deci se pare că jocul mi era pe extrem. E, da. Ție care nici GTA-ul nu-ți rulează pe low. Uite, mă, Pe extrem. este simțit, deci nu este simțit. Ia, uite că nici mie nu rulează jocul. Da. Stai să-mi dau astea, stai puțin să-mi setez și asta, că nu știu de ce mi era așa greu. Mă, mi pe full screen jocul. Vai, ce muci frumos te-ai în nas. Poți să ling. Mersi foarte mult. Te rog frumos. Stai bă, pe loc. Stai să-ți ling. Dar eu cred că am lag de la atâtea iteme să mor. What the fuck cu stripiezele astea? Hai mă. Ia-ți camera, nu fi retardat. Ah, Hai, mă. bine, și merg fără cheie în casă. Dar asta nu-i casa, asta e Asta- faza. Care sunt lanternele ale cele mai bune? Astea? Ale negre, ale negre. Alea negre. Și ce să-mi iau? Hai că-mi iau un MF. Unde mai este MF pe joc? Bă, eu-s dobitoc sau Bă, nu zice- știu care e MF-ul? Eu la negru, mă, s-a schimbat și textura la MF. Nu, mă, că nu există MF pe joc. Nu, mă, chiar e negru. What the fuck, rasist. Rasist, aulă ăsta. Stop it. Ni, hai să facem Get some ceva. help. Bă, dar am lag pe joc, nu știu de ce. Dacă te prind, stai Bă, deci lag. Sincer, deci am lag. Șarcă să-ți... Ia, în budă, ia stea Activitation. Bună ziua, doamnă. Deci serios, deci cred că am vreo 3 FPS să mor de nu. Bă, stai un pic că mă bat să fac un duș. Bă, Dar deci lag, frate, eu nu înțeleg, deci eu nu pot să mă joc. osul. Am găsit osul, dar n-am știu că e os și am apăsat T și l-am mâncat. L-am băgat în fiu. Deci eu nu pot să mă joc. Nu pot să mă joc. Bă, dă-ți mă tăte pe low. Păi aia e ideea, aia fac și tot îmi merge greu. Urăsc fasmofobia. Și-a băgat și harta asta gigantică. Aia că ai, că e Așa, gigant. na bine, deci tot greu mere, super. Ia. Deci eu îmi bag cea mai mică rezoluție. Imagine. Ok. Așa, gata, cred că... Nu, la fel mereu. Bă, serios, eu nu înțeleg. Bă, nu știu. Ai dat restare din fabrică la laptop? Da, am nu. 2 secunde, așteaptă. Dar stai, bă, auzi, tu când ai avut laptopul, da? Ți l-ai băgat pe gaming mode sau ceea ce ți l-o setat taică tu? Gata, bă, nu, merge altfel de greu. Serios, pentru o secundă merge bine și după aia nu mai merge bine deloc. E ca și pe My Summer Car, ai 50 de FPS-uri, dintr-o dată ai 15. Nu uita și cine ți l-a cumpărat, bă. Moșu. I'm kind of retarded. Nu poți să facem un mic grătar aici, te pun puțin, ești bag acolo, Nii, mă, te bag cu marshmallows ăla. de alea. Ia, fură. ia. Să mor tu că poți să bagi. Da, ia. Bagă-te în cur. What you talking about? Nu, dar mi-arată... Bă, mi se face punctul alb dacă mă duc aici lângă foc, ești nebun? Da, și mie. Da, dar nu poți să-i dai foc, din păcate. Oh, mata. Bă. Până Bă, da, acum, nu asta e harta mare, că nu mi se pare mare deloc. Dar nu ți-am zis mai înainte că nu e mare. Dar știi ce e mare? Da, burta ta. Adevărat, bă, burta noastră, mă. Da, am uitat că a ta e cât 2 persoane. Auzi ce vorbește ăla care are burta de 4 persoane. Oh, nu, hai numai aici. Am găsit unde trebuie noi de fapt să mergem.
the fuck? Aici trebuie noi să mergem. Băi, am mai jucat încă o dată pe harta asta, am dat de 2 români. Da, bă... What the fuck, man? Dar nu E că închisă nimic. ușa. Nu e n-ai- Vai, deja... Nu, De mă, ce că se nu- aude de afară? Oh, dar m-au... Vai, mi-e frică deja de jocul ăsta. Dar eu nu înțeleg... Eu nu înțeleg cum avem camere în casă. În casă îți puse camere, dar noi nu avem cheia de la casă. Păi bă, normal noi aici trebuie să contăm fantoma, că aici se spawnează. Futuți! O să nu mai violezi generatorul ăsta, te rog. Da, sigur, hai să vedem. S-a mișcat ceva, s-a mișcat ceva. Să mor de te mint, am auzit cum s-a mișcat ceva pe aici. Ce mă enervează cum face asta, fugi și face... Bă, aici e fantoma că am scos menite abur aici. Când stăteam aici și mă uitam așa la tine, am scos abur pe gură. Aici De ce? trebuie să fie. De când mă uit la chestia cu ghost hunting, mereu am vrut să de atunci vreau să fac chestia asta. Hai să iau MF-ul, vreau să vorbesc cu fantoma. Bă, dar știi ce n-avem noi, mă? Spirit box, dar spirit box. Vermou. Adică există un spirit box mult mai bun ca ăsta, dar văd că nu există pe joc. Hai. Pe cât țineai ca să vorbești? A, tu ai închis ușa. Dar No, cine super, ai hai. crezut că mama i-a închis-o? Hai să plecăm, gata, n-am găsit nimic aici, ok, pa. Ba da, o să găsim, zic eu. I swear on your mama. Eu zic că nu. Eu zic că da. Cu toți? Na. Mai pornește la mine. Trebuie să faci gameplay cu funny moments la jocuri și uite, acum am filmat asta de Phasmophobia și acum filmăm alt joc. Payday 2. Facem un fel de compilație. Payday 2, mă. Hai să mă pune instalez... Du-te mă Da. pune instalez eu Payday înapoi. N-are, bă, Băi, ești că de nu-i bun, ești- mare, mă. Dar nu mai am spațiu. Cât? Că nu-i mare 20 de gigare. Ești 20 de giga, are 70 de gigabytes. N-are, mă, 70. Are 70 de gigabytes jocul. Că l-am mai instalat eu și știu exact că are 70. Serios? Da, are 70 de giga. S-a mort tu. Are 70 de giga. Nu te cred. Stai No, că dau, încercăm stai că alt dau joc. pe Google, ok? Bun, deci how many gigabytes does Payday 2 have? 31 de gigabytes. Și de ce mi-a dat 70? Nu să știu. Adică poate să 31 și da, e 70 în pana mea. Ne minte glu-glu, bă. Da, nu vrei să... Dar nu e idee bună asta cu funny moments la jocuri. Ba da. Ce vorbești, mă, omule, care 200 de megabytes, nu știi tu, nu, mă. Uite. Da, exact. E ca Super Mario. Nu, vorbesc serios, vrei să vezi ăsta? Îți trimis screenshot ca dovadă, da? Stai. Că acum îți trimite A9 până G. Uite, vezi? 200 de megabytes are Payday 2. Mamă, ce tare. Fuh. 100% nu l-ai băgat cu inspect. Nu, ți se pare. Mamă, ce jucăm acum? Payday. Dar nu-l mai instalez acum. Crab game. Ce? Crab game. Nu, n-am chef. Ce zici de... Portal 2. Hai. Dar numai că trebuie să-l instalezi eu atunci. No.
Ce-ar fi fain Outlast în multiplayer? Outlast nu, mersi. Nu vreau să mor. Who's your daddy? Bine, mă. Nu mai am instalat. Da, hai să-l instalăm, că nici eu nu l-am instalat. Nu, dai pe aici. Mai bine îmi instalez Portal 2 decât să instalez Who's Your Daddy. Who's Your Daddy? Fa, iar update la War Thunder e 2 fucking gigabytes. Ok, se pare că Portal 2 are exact 7 gigabytes. Și trebuie să stau... Da, bă, dacă te las să te joci în 2 ore, de fapt bănutul oră jumătate, eu vin. Nu, lasă, dă naiba, nu mai instala acum. Păi și atunci ce jucăm? Nu știu. Ce zici de... N-ai Arma 3, of. The Forest. Ba nu. Nu, și pe ăla l-am dezinstalat. Left 4 Dead 2. Am Left 4 Dead 1. Nu, eu nici pe niciunul l-am. Mac. Nu vreau Mac. Man, fuck you. Totul Accurate Battlegrounds. Tab G. Ăla nu-l mai instalez acum. Nici măcar nu mai am în librărie. Man, fucking asshole. Euro Truck Simulator 2. E dezinstalat. Și la mine. Bă, Hand Simulator, mă. Am amândouă. Goatman sau The Goatman. The Goatman, bă, ăla ar fi fain. Damn, Dar trebuie să-l instalez. Dar oricum ăla nu-i mare. Yeah. Da, și faci compilația asta? Atunci. Da, dar la mine cam cât de greu mere netul. Nu are numai 5 GB. Puță. 2, chiar 3. Da, bă, ești bun? La timp, dar nu ți-am mai zis că am făcut boșoroc și am uitat. Nu. Fii atent. Ce e ăla? Sunt toate jocurile de la Valve. De ce? Bă, o fost la reducere, am auzit că n-am cum să nu le iau. Cât a fost? Am primit CS16. Bă, CS16 piratat are opțiunea de boți și Counter-Strike pe Steam nu are ăla de boți. Bă, dar știi care e chestia? Eu am ceva ce aș putea să-ți dau, dar nu știu, habar n-am nici eu dacă îl folosesc. Fii atent. Uite ce am. Bilet de vizitator Counter-Strike Source. Eu pot să trimit biletul ăsta și o persoană la care dau pentru o perioadă limitată se poate juca Source. Nu, mersi. Dar tu încă înregistrezi? Da. De ce? De șmecher. Oh my god. Get fucked. Oh my god. Trebuie să o bagi în edit chestia aia. Welcome to San Andreas, I'm CJ from Grove Street, landed the heinous gangbangers in cold heat. Subscribe.